Pe care dintre aceste femei ai vrea să o ai la un date? Primele pe listă sunt femeile spartane, dar o să te avertizez, dacă ai un ego fragil, ea nu este pentru tine. Aceste femei erau înalte și bine făcute, erau unele dintre cele mai dure femei care au trăit pe această planetă, erau luptătoare neînfricate și știau bine să folosească armele. Deci, ai grijă să nu superi, dar nu te lăsa păcălit de aspectul lor fizic și abilitățile lor. Știu, par femei dure, dar aceste femei erau de asemenea extrem de deștepte și luau parte la lucruri legate de stat. Apoi, poate nu la fel de puternice, dar foarte atletice, avem femeile din Imperiul Mongol. Erau vânători scusiți și călăreți pricepuți. Stilul lor de viață nomad le ținea mereu în formă. Nu prea puneau accent pe educație, dar aceste femei aveau un rol activ în societate, cum ar fi asistența în logistică și transport. Iar ultimele pe listă sunt femeile din Roma antică. Rolul lor principal era de soție și de mamă. Unele femei dețineau afaceri, precum olăritul, în timp ce altele făceau acte de caritate.